Bine ați venit la această prezentare. Numele meu este Radu Proc și locuiesc în Tenerife și mă bucur că suntem în seara aceasta împreună. Vreau să vă prezint un proiect care pe mine mă fascinează și mă încântă cât mai mult din ce în ce avansez în acest proiect. Deci, ceva după jumătatea lunii aprilie am cunoscut eu acest proiect și am avut nevoie cam de o săptămână până când am dat drumul la treabă, adică mi-am pregătit puțin metoda de marketing, niște videos și după aceea cam pe 24 aprilie am început să-mi formez echipa. Și pentru că acest proiect mi-a dat rezultate extraordinare, vreau să vă prezint celor care sunteți aici prezenți. Eu am avut niște rezultate care m-au uimit și pe mine. Eu nu am crezut că o să am așa rezultate. Deci acest proiect este mai bun decât am crezut atunci când am fost prima oară la o prezentare din aceasta, tot așa prin Zoom. Și pe mine m-a convins prima prezentare. A doua zi am și făcut primii pași pentru a da drumul la afacere. Să vă povestesc puțin despre mine. Eu am început acum 10 ani în industria aceasta de network marketing și anume, vă zic așa puțin despre ce e vorba. Network marketing are de-a face cu firmele care fac vânzare directă. Sigur că mulți dintre oameni au un concept foarte greșit despre network marketing, adică probabil că au încercat și au crezut că vorbind cu 2-3 persoane o să se facă milionari. Și asta nu e adevărat. Deci, cei mai mulți care gândesc negativ despre network marketing e pentru că nici nu au fost dispuși să învețe. Adică pentru ca să te faci un doctor sau un avocat, ești dispus să mergi la facultate 6 ani de zile sau cât durează, dar pentru network marketing nici o lună n-ai vrea să înveți și vrei să faci cel puțin atâția bani cât faci un doctor. Deci cred că înțelegeți despre ce e vorba. La mine, în primele 6 luni de zile, de când am început, nu s-a mișcat absolut nimic, deși am făcut foarte multe eforturi, însă am început să învăț. Nu am renunțat niciodată, totdeauna am căutat să îmbunătățesc și oportunitatea, dar și cunoștințele mele și asta este cel mai important. Să nu vrei niciodată să renunți, indiferent câte greșeli ai face și cât de rău ți-ar merge, și cu această mentalitate și această atitudine vei avea succes. Dacă ești o persoană care vei face așa cum v-am zis acum, deci să nu renunți niciodată, să cauți să înveți cât mai mult și să devii cât mai bun în ceea ce faci. Deci eu acum 10 ani am început, am tot schimbat vreo 4-5 companii în acești 10 ani. De fiecare dată am îmbunătățit ceva. Prima oportunitate în care am intrat mi-a luat 1 an și jumătate până să urc pe a doua poziție de merit. Da, prima poziție mi-a luat 1 an și a doua încă jumătate. Mi-a fost foarte greu, dar nu am renunțat, până când cineva de pe o poziție înaltă a ieșit din acea companie și mi-a zis de ce a ieșit și atunci m-am dus cu el pentru că am aflat care era adevărul. De fapt, se făcea oportunitatea mult mai bună decât era, dar în fiecare câștiga câte 20-30 de euro pe lună, să zicem. Și am ajuns după aia și să câștig și $800 într-o săptămână, cu cât am îmbunătățit și oportunitatea, dar și calitatea mea de lider, de a conduce pe alții, de a face o echipă tot mai bună și a învăța cum să câștige ei bani, cu cât ajuți pe cât mai mulți să câștige bani, cu atât mai mari șanse ai ca și tu să crești și să câștigi și mai mulți. Deci despre asta este vorba. Ca noi să ne formăm o echipă de oameni, ca și cum ne-am deschide o firmă. Și o firmă este un șef care are niște angajați. Ei, echipa aceea a șefului sunt oamenii care fac treabă, însă și șeful trebuie să lucreze. Și apoi mai există un alt concept de afacere, vă zic eu care este, l-am aflat tot așa dintr-o companie, din aceasta de la un eveniment. Afacerea adevărată este care merge și fără prezența ta. Adică să ai formată deja o echipă care ei au învățat cum să facă treaba, cum să se descurce și singuri. Și, de exemplu, dacă tu pleci în concediu o săptămână, în timpul ăla, într-o săptămână aia că tu nu faci absolut nimic,
când te întorci din concediu sau 2 săptămâni, depinde cât ai decis, tu să ai iarăși bani câștigați mai mult decât era când ai plecat în concediu. Asta este afacerea adevărată. Nu acolo unde ai un atelier de reparat mașini și fără tine nu merge nimic și tu ești robul afacerii. Deci aia nu este afacerea adevărată. Afacerea adevărată este aceea care merge și fără tine. Și în cazul meu au fost și nopți când m-am trezit dimineața și am văzut $400 în plus într-o noapte când eu am dormit, sau în ziua următoare s-au făcut vreo $900 mai mult. Astea au fost cele mai bune zile ale mele în acest proiect. Am și niște videouri despre asta, nu știu dacă le-am pus în YouTube, probabil că da, dar vreau să vă zic că vorbim despre ceva descentralizat, despre un proiect de Ethereum. Ethereum este prima monedă după Bitcoin, care merge mult mai rapid decât Bitcoin-ul, are o valoare mai mică, dar se mișcă foarte repede, în chestiune de 1 minut, 2, o trimitem de aici și ajunge în Australia sau în Columbia. Asta e ce am făcut eu și cum a ajuns într-un minut, după ce eu am trimis de aici, a ajuns în orice punct din lume, ajunge într-un minut sau 2. Așa ceva nu există. Nici o bancă care să streameată banii și să ajungă într-un minut sau 2. Și vorbim despre o tehnologie a viitorului. Ca să înțelegeți cum este blockchain-ul, pentru că Ethereum merge pe blockchain, am pregătit un video care să-l vedem. Durează 5 minute, îl prezintă domnul Buchnici, care este cunoscut. După ce vedem acest video, continuăm și vă fac prezentarea proiectului. Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Începem astăzi o conversație nouă, una pe care o amânăm de prea multă vreme. Este un subiect ce devine din ce în ce mai important, cel al blockchain-ului, criptomonede, Bitcoin, Ether și așa mai departe, mining și alte teme de interes pentru cei care urmăresc fenomenul. Dacă ai venit aici pentru un unboxing, un review, o pisicuță sau cine știe ce glumiță, s-ar putea să te plictisește minutele care urmează. Dar dacă rămâi alături de noi, vei fi mai deștept. Pentru că subiectul despre care urmează să vorbim ne va schimba viețile. Începe deja să o facă pas cu pas. Vorbim despre tehnologie, același tip de tehnologie care în ultimii 200 de ani ne-a mutat de la coada vacii în mașini care se conduc singure. Încercăm să învățăm împreună. Să învățăm în primul rând ce este blockchain-ul, cum îți ții bani în siguranță, cum îi tranzacționezi sau dacă merită să te apuci de așa ceva și multe alte teme de interes pentru fiecare dintre noi. Hai să începem direct cu definiția blockchain-ului, așa cum îl înțelegem și noi. Ce este blockchain-ul? Păi este un lanț. Nu este neapărat un lanț de plastic, este un lanț invizibil. Este un lanț software, se întâmplă într-o rețea de calculatoare. Dar lanțul ăsta, pe care mi l-am pus la gât, nu pentru că aș fi rapper, deși ascult hip-hop, este cea mai bună analogie. Blockchain-ul, adică lanțul, este chiar un lanț. Este un lanț de tranzacții care sunt înregistrate una după alta la nesfârșit pe rețeaua aceasta numită blockchain. Adică fiecare Bitcoin care a fost minat vreodată, știm exact când a fost făcut, apoi cui a fost vândut, apoi cine l-a dat mai departe, apoi cine l-a pierdut, apoi cine l-a furat și așa mai departe. Fiecare tranzacție în blockchain este înregistrată. Iar de la un lanț foarte mic la început am ajuns să avem astăzi un lanț uriaș de zeci, sute de giga care este împrăștiat prin calculatoarele din toată lumea. De ce avem nevoie de așa ceva? Păi dintr-un motiv foarte simplu. Cei care au inventat această tehnologie, cei care au îmbrățișat-o, visează la o lume în care nu mai avem neapărat nevoie de bănci, cel puțin nu așa cum sunt astăzi. Vom începe cu o analogie cu sistemul bancar actual, cel pe care îl îndrăgim sau iubim după caz, fiecare mai mult sau mai puțin. De ce ne punem banii la bancă? Ca să nu-i punem la saltea. Apropo, sper că nu ții banii la saltea. De ce îi pui totuși într-o bancă? Păi pentru a fi în siguranță. O bancă îți promite încredere, așa cum zice și reclama. Băncile sunt clădiri din beton, fier păzite cu garduri, polițiști și hardware sau software. Îți țin banii și îți iau un comision pentru toate tranzacțiile pe care le faci ca să își poată susține activitatea. Însă cel mai important lucru pe care ți-l vinde o bancă este încrederea că banii tăi sunt în siguranță și că poți să-i dai cuiva pentru un comision. Blockchain-ul în esență promite exact ce fac acum băncile și sistemul de carduri într-o formă mult mai simplă și cu comisioane
mult mai mici. În loc să plătești banca pentru a ține bani în siguranță, pur și simplu îți pui portofelul la vedere în lanț. Toate portofelele și toți banii, adică toți bitcoinii, toate monedele din blockchain sunt la vedere, toate tranzacțiile se văd. Iar atunci când vedem toate portofelele, e cam greu să minți. E greu spre imposibil. Toată rețeaua aceasta este puternic criptată. Acesta este secretul succesului ei. Pur și simplu nu poți să minți la tranzacții, nu poți să păcălești, nu poți să greșești, iar toate tranzacțiile acestea sunt distribuite pe calculatoare din toată lumea. Nu este nevoie de foarte multe calculatoare, dar sunt sute de mii active, iar rețeaua este sigură tocmai pentru că are atât de mulți utilizatori. Când toate portofelele sunt la vedere, când toate tranzacțiile sunt înregistrate una după cealaltă, nu poți manipula acest blockchain, nu poți introduce tranzacții noi fără ca toată lumea să afle. De aici și un mit. Mulți oameni cred că bitcoinii și blockchain-ul sunt bani negri. Nu este adevărat. Există și monede folosite de mafioți care nu pot fi urmărite, dar bitcoinul nu este una dintre ele. În fapt, bitcoinul este chiar mai transparent decât orice altă monedă. În blockchain poți să vezi toate tranzacțiile încă de la prima. De aceea știm, spre exemplu, că prima ZA din acest lanț conține portofelul lui Satoshi, cel care a inventat bitcoinul. Și mai știm că nu prea umblă la bani. Sperăm că e bine sănătos. Așadar, securitatea și transparența unui astfel de sistem stă în numărul mare de utilizatori. Îți spuneam că sunt deja sute de mii de calculatoare active care țin rețeaua în picioare. Fiecare o face pentru niște bănișori, adică atunci când procesează o tranzacție, fiecare miner care are un astfel de calculator primește un mic comision. Despre mining o să vorbim într-un episod separat. Important este să știi că nu există un nod central, nu există cineva care să pornească ori să oprească rețeaua după bunul lui plac. Este descentralizată și aceasta este marea promisiune a blockchain-ului. Nu poate fi controlat de guverne, de bănci, nu este afectat de inflație și de alte probleme care de obicei pot ridica sau prăbuși alte monede. Da, deci acesta a fost videoul. Sigur că sunt multe de învățat, însă ce trebuie să înțelegem este că avem un proiect extraordinar, deci este vorba de blockchain, acesta despre care v-a vorbit domnul Buchnici, și este totul la vederea tuturor. Deci, cum a zis și el, deci se poate vedea foarte ușor cine a furat banii dacă e să-i fure, sau cine a pierdut banii, totul, absolut toate tranzacțiile sunt la vederea oricui. Acum vreau să vă vorbesc despre acest proiect, o să deschid iarăși ecranul să vă arăt despre ce este vorba. Vorbim despre un proiect care se numește Forsage. Aici vedeți numele. Cum v-am zis, este un proiect, sau nu știu dacă v-am zis, vă zic acum, este complet descentralizat, ceea ce înseamnă că nu este o persoană sau o firmă sau un computer care manipulează treaba asta, ci este în blockchain. Blockchain-ul, cum ați auzit, este o rețea de foarte, foarte multe computere și este în același timp un contract inteligent care se execută automat. Deci o să vă arăt, fiecare din noi avem un portofel cu Ethereum care este separat de această platformă. Acesta este portofelul meu și aici, de exemplu, am la ora actuală în jur de 900 și ceva de dolari. Avem aici factorii de risc zero pentru că nu poate să plece nimeni cu banii noștri. Noi banii îi primim în câteva secunde. Când avem ceva de primit, platforma face plata automat și îi trimite direct în acest portofel care vi l-am deschis mai înainte. Avem, deci, plăți instantanee, cum v-am zis, și transparență pentru că toate tranzacțiile sunt la vedere. O să vă arăt imediat unde este contractul acesta inteligent în blockchain. Și apoi avem o garanție tranzacțională, deci tranzacțiile, cum v-am zis, se fac automat, nu trebuie să ne retragem noi banii, cum este în majoritatea companiilor de acest fel de vânzare directă, ci banii automat sunt trimiși în portofelul nostru în chestiune de secunde până într-un minut. Uitați-vă aici, deci nu v-am arătat, scrie aici că pe 6 februarie a fost lansat proiectul în anul acesta 2020, deci avem aproximativ 4 luni de zile de când este în funcțiune
și ne apropiem de 200.000 de participanți. Deci acum se fac 190.000 în chestiune de o oră maxim sau nici atâta. Uitați-vă că peste 6.100 de persoane se alătură în 24 de ore, deci în ultima zi s-au adăugat acestui proiect peste 6.100 de persoane. Și apoi aici vedem contractul, aici este adresa contractului inteligent, fac click pe el și aici vedem că până acum au fost făcute 524.000 de tranzacții. Toate tranzacțiile sunt pe Etherscan, avem diferite linkuri aici unde putem să deschidem mai multe, să le vedem separate pe cu câte secunde în urmă, cu ce sume de Ethereum, de unde până unde au venit, toate așa cum zicea domnul Buhnici, sunt trecute în acest blockchain. Aici avem câteva istorii de succes, de exemplu, cine are acest birou virtual care a început la 1 februarie, aproximativ, are deja $277.000 și avem aici alții cu $211.000, altcineva cu 233.000, 159.000, 127.000. Fiecare, în funcție de cât s-a implicat, au avut posibilitatea ca în 4 luni de zile să obțină niște rezultate extraordinare. Și am să vă arăt în curând și rezultatele mele. Avem aici 2 matrițe, deci matrița cu echipa noastră directă, oamenii pe care noi îi aducem în acest proiect, și apoi matrița care este din toată comunitatea. Deci aici vin plăți din 4 direcții, de sus, de jos, din stânga și din dreapta. Se poate începe afacerea cu, să zicem, aproximativ 15-20 de euros. Aici scrie valoarea în 0,05 Ethereum, pentru că Ethereum scade și crește. Nu putem zice o valoare exactă, pentru că peste o oră poate să fie o valoare mai mare sau peste 2 ore una mai mică. Aproximativ, așa zicem că cam cu 15-20 de euro se poate începe afacerea, însă eu am început cu 200 și am să vă arăt de ce. Intru acum în câteva informații mai detaliate, dar vreau ca să vă dau nu prea detaliat, pentru că și așa informațiile le înțelegem pe parcurs. Deci nu imediat în prima zi, nici eu și nici nimeni n-a înțeles în prima zi totul, însă ca să aveți o idee de unde vin banii și cum câștigăm bani. Avem aici niște nivele de marketing sau sloturi, le zice în engleză. Fiecare slot are o valoare și se dublează în funcție de când trecem de la unul la altul. Deci acesta să zicem în jur de $6, 5-6 dolari. Următorul este 10, 20, 40, 80, 160 și așa mai departe, până când ajunge la aproape $10.000, cel mai mare de 51 sau chiar peste $10.000, 51 de Ethereum. Deci când intrăm în afacere, primim o poziție în matricea X3 și alta în X4. După ce am intrat și ne-am construit, deci am primit numărul de înregistrare, deci fiecare avem un ID. Acesta este al meu, 27440. După ce am luat ID-ul, după aceea fiecare din noi decide în ce direcție și câte poziții vrea să cumpere. Eu am început cu 200 de euro și anume am primit 4 poziții sau căsuțe aici în matricea X3 și 5 în matricea X4. De atâta mi-a ajuns atunci 200 de euro. Acum Ethereum a urcat puțin, deci la o valoare mai mare, deci acum n-ar ajunge chiar 45, probabil 44 aproximativ. Acum vă explic puțin cum suntem plătiți. Deci noi, fiecare din noi, ne formăm o echipă de oameni. Eu până acum, dacă vă uitați aici sus, acesta este numărul de persoane directe care eu i-am adus în echipa mea până acum, 23. Însă o să vă arăt că echipa mea, pe lângă din ăștia 23, s-a făcut mult mai mare. Dar din ăștia 23 care au venit, fiecare a luat aceasta, să zicem că ar fi prima poziție, aceea cea mai ieftină, de 0,25, primesc o plată în primul poziție aici și a doua, și a treia ne reactivează căsuța. Deci a treia nu ne plătește, dar noi deja am primit de 2 ori cât am plătit pe prima căsuță, că ei plătesc cât am plătit noi pe această poziție sau acest slot. Deja cu 2 parteneri noi ne-am dublat, cum să zic, investiția. În X3. În X4 e altă treabă. Aici nu primim imediat plata, ci trebuie să umplem întâi primul nivel.
Aici nu suntem plătiți pe primul nivel, dar suntem plătiți de 3 ori în nivelul 2 și apoi această ultimă poziție ne reactivează tot slotul, se duce și plătește pe altcineva în sus, în jos, la dreapta sau la stânga și primim iarăși posibilitatea ca să fim plătiți pe aceste poziții, la fel și în X4 și în X3. Deci e ca un perpetuum mobile care de fiecare dată când se închide ciclul și se dă din nou posibilitatea să primim banii, se reînnoiește totul. Acum vreau să intru în birou, vă arăt puțin întâi lista de parteneri și anume vreau să vă arăt că pe 24 aprilie am înscris eu primii 2 parteneri în acest proiect. Deci aici vedem toate tranzacțiile cu privire la parteneri, dar nu numai la parteneri, ci și toate plățile care le-am primit. Absolut totul rămâne înregistrat la vederea oricui. Fiecare din noi putem intra în orice cont dorim din acest proiect, pentru că totul e la vederea oricui, așa cum este blockchain-ul. Apoi vreau să vă arăt aici că sunt persoane care n-au reușit să înscrie persoane. Bine, această persoană nici nu s-a ocupat, nici nu s-a interesat, deci a primit bani și fără să înscrie persoane și acesta este cazul multor altora. De exemplu, vedeți aici $49 fără persoane. Aici e numărul de persoane care le-a înscris fiecare din partenerii mei. Și sunt mai mulți care îi vedeți cu 0, aici sunt $97, aici sunt 12, aici sunt 24, 49, care n-au niciun partener. Însă există posibilitatea, unii din ei au înscris parteneri și atunci matrița te plătește acele sloturi. Acum vreau să vă arăt cum este. Deci eu până acum, în 6 săptămâni aproximativ, din 24 aprilie până acum, nu sunt chiar 6, mâine vor fi 6 săptămâni, de când 24 aprilie a fost un vineri și mâine sunt 6 săptămâni de când am început să-mi formez echipa. Uitați-vă ce sumă am acumulat până acum. Deci eu cred că oricine din România ar fi foarte mulțumit de această sumă în 6 săptămâni. Mergem acum să vă arăt puțin cum funcționează matrița, cum se întâmplă în adevărat, nu numai cum să vă povestesc cum funcționează, ci chiar cum s-a întâmplat. Deci aici avem aceste căsuțe și cum vedeți, eu am cumpărat 8 în matricea X3 și am cumpărat 9 în matricea X4. Deci aici s-a închis deja un ciclu, putem face click pe ele și vedem istorialul și aici vedeți, am primit. Pe prima poziție au fost oameni care au venit de deasupra, apoi am primit o plată care a venit de deasupra pentru că e cineva cu ID-ul 18606 când a cumpărat această căsuță care la ora actuală are valoare de $389. Mie mi-a intrat această plată și a intrat aici în portofel în care vi l-am arătat. Și apoi am avut alte 2 plăți. A venit o a 6-a persoană care mi-a închis ciclu, zice aici reinvestește. Și acum mi-a deschis iarăși posibilitatea ca iarăși să primesc de 3 ori acești bani din această poziție și de fiecare dată când se închide ciclul, iarăși se redeschide, iar se redeschide, până când atâta timp cât ține proiectul, de fapt ține cât și internetul, pentru că fiind în blockchain, nimeni nu poate închide acest proiect, nici persoana care l-a conceput și l-a făcut. Și cam aceasta este explicația. Aici vreau să vă mai zic, în matricea X3 ne intră oamenii noștri direcți, cum v-am zis. De exemplu, aici am primit de 2 ori plata, când următorul vine și cumpără această poziție din echipa mea, din direcții mei, dar nu numai din direcții mei, ci și din echipele lor, când le închide lor ciclu, ei vin aici și poate să-mi închidă ciclu și atunci se face iarăși ca aici. Aici, uitați, am avut 8 cicluri de 16 ori, toate astea se înregistrează, toate tranzacțiile astea pot fi văzute. Și acum, important este să înțelegem că fiecare din noi ne formăm o echipă. Am să închid acum partajarea, pentru că vreau să ne vedem și să închei prezentarea în curând. Deci, avem nevoie să ne formăm o echipă, însă v-am arătat că chiar și fără echipă se câștigă bani, chiar dacă mai puțini. Deci, important este să înțelegem că formând o echipă, treaba merge mult mai bine și câștigăm mult mai mulți bani. Însă,
pentru cei care încă nu vor să formeze echipă, deci una din acele conturi era al fratelui meu și acum pentru prima oară am văzut că a primit bani. Până azi n-am văzut că primise bani. El e una din acele persoane care a zis că el nu se grăbește să promoveze, însă a investit vreo 3 Ethereum, care erau vreo 600 de euro când a investit el, în mai, a fost pe 13 mai. Atunci a fost și ziua când eu am primit vreo 900 de euro. Deci a fost o zi când fratele meu a auzit că în noaptea trecută eu primisem vreo 450 de dolari. S-a uitat la o prezentare înregistrată de mine de 13 minute. Imediat după ce a văzut prezentarea, a luat și decizia să se înscrie aici. Și apoi am făcut înscrierea și a investit vreo 600 de euro. Adică 3 Ethereum el le avea de mult acolo undeva într-un portofel și numai le-a transferat dintr-un portofelul lui aici în proiectul de la Forsage. Acum, pentru prima oară am văzut că are vreo 90 și ceva de dolari. Eu până acum n-am mai văzut. Ca să-l felicit, tot vorbisem până acum, dar n-am știut că cândva au intrat banii. Și sunt oameni, altul ieri mi-a scris, tot neamț, zice că eu deja mi-am recuperat banii, acum ce mai este? Păi ce să fie? Dacă vrei să faci bani mai mulți, trebuie să investești mai mult. Sau rămâi cu ce ai investit și zi mersi că nu ai pierdut. Dar nu ăsta este scopul, ci scopul este ca să avem niște ținte înalte. Deci eu pentru luna mai am avut ținta ca până la sfârșitul lunii mai în contul meu să apară 30 de Ethereum. Pe 29 mai am ajuns la acea sumă și acum am o țintă și mai înaltă, deci aproape am dublat ținta pe luna iunie. Deci eu în luna iunie am început să fac alte strategii, pentru că fiind dublă ținta, trebuie să și fac mult mai mult. Pentru că la început, până când afacerea își dă drumul să meargă singură, totuși trebuie lucrat. Deci nu merge de la sine singură de când vă înscrieți, ci trebuie să facem ceva, trebuie să ne formăm echipa și apoi echipa, am uitat să vă arăt că în fiecare zi, haideți să mai intrăm o dată și în fiecare zi echipa mea crește fără ca eu să mai fac ceva pentru asta. Deci aici, dacă ne ducem la parteneri, aici îmi dă și numărul în structură și uitați, aici sunt 175. Aseară cred că era 170, dacă mi-aduc bine minte, când am făcut prezentarea. Deci aici jos, unde îți scrie numărul de direcți, deasupra listei, zice parteneri în structură și acum sunt 175. Eu personal n-am înscris pe nimeni, că tot 23 aveam, deși am câteva persoane care vor să se înscrie cu mine direct. Încă nu am fost în o înscriere de aseară până acum, însă echipa a lucrat și s-au înscris 5 persoane noi. Și din cauza asta aici la contul fratelui meu văd 97 de dolari, ceea ce nu văzusem până acum. Mă tot uitam și ziceam că nu intră. Dar a intrat 0,4 Ethereum, aproape jumătate. Deci cam asta este. Acum aș vrea să vă dau drumul la întrebări. Precis că sunt multe, însă important este să înțelegem că ceea ce vindem noi este o oportunitate de a câștiga bani de acasă. Deci eu acești bani, ce ați văzut acolo, 7.000 de dolari, nu este câștig net, pentru că eu am și investit. Deci am început mai întâi cu 200, după aia am mai investit ceva, pentru că mi-a plăcut foarte mult, am vrut să avansez mult mai rapid. Fiecare începe cu cât poate, recomandăm să nu fie mai puțin de 50 de euro, se poate începe cu 20, dar veți merge mult mai încet. Dacă investiți 100 sau 200, veți merge mult mai rapid, deci vă alegeți ori o căruță cu cai sau, să zicem, un Mercedes, un BMW și atunci cu cât mai mult investim, că și ăla BMW-ul ne costă mai mult, ca o Dacia, de exemplu, atunci mergem mult mai repede. Fiecare își cumpără ce își permite, însă cu cât putem să investim mai mult, cu atât mai repede vom merge. Și cam asta este afacerea noastră, să ne formăm o echipă de oameni, lucrăm de acasă, chiar și în timpul acesta când n-am avut voie să ies din casă. Eu am câștigat bani când alții săraci nu mai primeau de unde primeau ei normal, de la lucru, unde mergeau să lucreze pentru că n-au avut voie să lucreze. Eu în timpul ăla, deci am câștigat mai mult decât alții care câștigau pe timpuri când era normal și aveau un salar, aveau jobul lor unde mergeau. Acum, ce este extraordinar e că putem face din casă, deci nu trebuie să ieșim din casă ca să facem această afacere. Adică ce facem e vorbim la telefon, invităm oameni să vadă prezentări ca acestea.
Și prezentări ca acestea o să avem aproape în fiecare seară, poate nu chiar în fiecare seară, dar cel târziu la 2-3 zile o să avem o prezentare din aceasta și invităm oameni și aici oamenii care văd afacerea se vor convinge și vor începe afacerea. Și apoi facem traininguri. Deci eu fac training cu echipa mea și învăț ce trebuie să facă ca să aibă succes. Vorbesc chiar și cu cei care văd că nu au succes, pentru că fiecare trebuie să învețe. Până nu ai învățat ce trebuie făcut, nu o să te descurci. Ca în orice altă meserie. Dacă n-ai învățat meseria, n-ai cum să ai succes. Da? Și așa este și aici. Deci trebuie învățat, trebuie perseverat și apoi trebuie să lucrăm. Trebuie să și facem. Să ne punem ținte, să facem în fiecare zi ceva, să facem ce ne învață că trebuie făcut și apoi rezultatele vor veni. Am o întrebare, dacă se poate, domnul Radu. Sigur că se poate, sigur, da. Funcționează stil piramidă, deci eu am profit dacă aduc și doar așa urc, sau cum, că nu s-a spus, nu s-a explicat. Da, uitați aici să vă arăt, să vă mai deschid o dată ecranul. Deci, unii or să creadă că este piramidă, dar vă arăt de ce eu zic că nu este piramidă. Să deschid și mouse-ul. Aici eu am zis mai înainte, dar nu știu cât de mult s-a înțeles. Și anume, aici vedem partenerii mei, lista partenerilor mei. Deci ei vin, eu aș zice că sunt de la stânga la dreapta, pentru că dacă e să-i listăm așa cum scriem, noi cum scriem de la stânga la dreapta, ar fi 1, 2, 3, 4, 5 sau altcineva zice că ar fi în ordine de sus în jos. Însă eu aș zice că e așa cum scriem, de la stânga la dreapta. Deci ăsta este primul care s-a înscris cu mine în afacere, 39.932 și apoi a venit 40.000, 46.000 și așa mai departe. Și am văzut în diferite cazuri cum a ieșit de aici, de la o echipă, a ieșit și a plătit pe alți parteneri direcți de-ai mei, în loc să mă plătească pe mine, cum ar fi cazurile, cum zice. Însă aici, uitați-vă aici. Deci 0 persoane, $97. Ne uităm mai jos, iarăși 0 persoane, $110. Și peste tot unde vedeți 0, $49. 0, 24. Aici nu a adus nicio persoană și totuși au primit bani acești oameni. Și apoi v-am arătat cazul că eu am primit de sus. Deci dacă vă arăt aici cum este la plata aceea de 1,6, a venit cineva care de deasupra mi-a plătit. De exemplu, eu având ID-ul 27440, m-am înscris mult mai târziu a celor care au ID-ul 18.000 și ceva. Și aici vedeți, 18.000 deocamdată aici mai întâi s-a poziționat ca să pot să primesc. Eu sunt 18.606. Știam, da. Mulțumesc pentru plata de $390. Nici o problemă, asta e, mergem paralel, mergem laterale. Nu? Da. Și deci el s-a înscris înaintea mea cu vreo 10-15 zile, aproximativ, nu știu exact data, dar cam așa, pe acolo merge. Și eu am primit o plată de la o persoană care s-a înscris înaintea mea. Așa ceva nu am întâlnit la alte firme de network marketing sau de vânzare directă. Uitați-vă că am ajuns deja la 190.000 de persoane și 002. Deci are o creștere extraordinară. Ieri am înscris pe cineva pe la ora 4 și ceva și a primit ID-ul 183.000 și apoi seara pe la 9 și ceva el a înscris pe altă persoană și erau deja 1.400 de persoane mai mult, în 4-5 ori. Deci e o creștere extraordinară. Cu privire la faptul că e piramidal sau nu, când am explicat și am arătat toate astea, când am întrebat la urmă cum o vezi piramidal sau nu, zice, păi e așa, o piramidă ca un fel de cerc, pentru că primim din toate direcțiile, de la stânga, de la dreapta, de sus, de jos, primim. Pe când celelalte firme de vânzare directă ai să primești numai de jos. Deci oameni care s-au înscris înaintea ta în afacere niciodată nu o să primești plăți de la acei oameni care au început afacerea înaintea ta. Din cauza asta eu zic că nu este piramidal. Piramidal poate să fie însă orice firmă sau orice formă o văd piramidală. De exemplu, avem guvernul, avem președintele, avem miniștrii, după aia avem toți ceilalți. Dacă e să iei așa orice sau o firmă, da? Este patronul, sunt după aia niște ăștia plătiți mai bine, să zicem 3, 4, 5 în jurul lui și apoi toți ceilalți plătiți mai puțin. Deci aia iarăși e o piramidă. Orice firmă poți să o iei ca piramidă.
Însă aici noi beneficiem și de plăți din alte direcții, cum să zic. Deci, pentru mine nu este ca o piramidă, însă fiecare poate să o vadă cum vrea. Acum, nu asta e cel mai important dacă este piramidă sau nu, ci câți bani pot câștiga fiecare din noi. Sau ce ziceți? E așa sau nu e așa? Dacă dai voie, Radu. Sigur. Da, așa spun. Da. Pentru foarte mulți există confuzia între sistem piramidal și Ponzi scheme sau sistem ilegal. Deci sunt lucruri diferite. Orice structură organizatorică din orice domeniu de activitate din societatea noastră are o structură piramidală. Da? Structura piramidală ilegală este așa numită Ponzi scheme și este atunci când cel care inițiază sistemul câștigă cei mai mulți bani, iar ceilalți nu au șanse să câștige la fel ca el. Și dacă veți veni peste o lună sau două să mai vedeți o prezentare de-a lui Radu, să nu vă mirați dacă Radu va avea mai mulți bani câștigați decât mine și eu o să mă bucur pentru lucrul ăsta, pentru că asta e scopul, să ajutăm pe alții să câștige mai mult ca noi. Gândiți-vă, dacă Radu câștigă mai mult ca mine, am și eu de câștigat, da, voi avea, pentru că sunt în aceeași echipă cu el. Nu ai specificat că tu ești cel care m-ai adus în acest proiect. Da. Deci lucrăm împreună și eu m-am înscris cu vreo săptămână înaintea lui. Și cu toate astea, eu știu că Radu, pentru că lucrează mai mult, va câștiga mai mult. Da? Dacă cineva are problemă că cineva câștigă mai mult ca el, atunci înseamnă că nu înțelegem noțiunea de business. În business-urile clasice, dacă deschidem un magazin și angajez 10 vânzători și un manager de magazin, întotdeauna eu sau tu, ca patron de magazin, va trebui să câștigi cel mai mult. Așa e. Dacă nu câștig cel mai mult, înseamnă că ceva nu funcționează în regulă. În acest sistem de business, noi îl numim affiliate marketing, marketing afiliat. Da? Și asta ce înseamnă? Primești o recompensă pentru munca prestată și pentru echipa creată. Acum ați văzut că deci nu este ideea că este un sistem piramidal ilegal. Avem produsul care circulă. Produsul este acel slot care fiecare și-l cumpără pentru el. Radu, când își cumpără sloturile lui, le cumpără pentru beneficiul lui. Beneficiez și eu din acele sloturi, din acea cumpărare și deci banii se împart după un algoritm. Și eu ca și Radu, eu poate am 20 de ani de încercat tot felul de business-uri, începând de la, nu dau nume acum, chiar cu Radu am încercat anumite proiecte și nu am văzut un plan de compensare mai bun și mai eficient decât acesta. Veți putea merge pe internet să căutați zeci, sute de oportunități, chiar în domeniul cripto, și eu le studiez și mă uit să văd dacă apare ceva mai bun decât forsaj. La ora asta nu am găsit nimic care să plătească mai bine decât forsaj. Și știți ce îmi place în forsaj cel mai mult? Nu am niciun șef, nici măcar cel care a înființat compania nu este șeful meu. Da? Dacă vă place ideea să nu aveți șef și șeful să fii tu, aici ai locul perfect. Dacă nu vă place ideea de a fi pe cont propriu, atunci trebuie să discutați cu șeful, să vă puneți bine cu el, că fericirea voastră depinde de fericirea șefului. Eu și Radu suntem pe o structură, cum să zic, care nu ne place să lucrăm pentru un șef. Ne place să lucrăm pentru alții și eu și Radu lucrăm pentru echipele noastre, însă noi nu suntem șefii acelei echipe. Șeful este contul din bancă, șeful este rezultatul de la fiecare zi și fiecare lună. Atât am avut de spus, sper că s-a explicat ideea cu structura piramidală. Mulțumim frumos, Octavian. Sunt alte întrebări la care să răspundem? Din partea mea, nu mai, doar atât. Și am fost clarificat, s-a clarificat foarte bine. Ok, mă bucur. Da, și acum
Asta este o oportunitate extraordinar de bună de a ieși în această criză. Adică eu și Octavian, amândoi, am fost în firme, împreună în alte firme, dar niciuna n-am spart gheața, niciunul din noi, cum am spart aici. Adică într-o lună și ceva să vedem așa 6-7 mii de dolari, nu s-a mai întâmplat așa ceva. Deci îi făceam, să zicem, în 3, 4, 5 luni, într-un an, banii ăștia, dar nu într-o lună, o lună și ceva. Și atunci asta pentru noi ne-a schimbat viziunea și ne dă o altă... Deci, pentru mine cel puțin, eu lucrez de dimineață până seara cu plăcere, câteodată și noaptea când mă scol și nu prea am somn. Deci lucrez ori la video, ori la altceva, de-aia unele videouri se văd înregistrate la ora 5 dimineață sau la 4 sau la cât sunt. Pentru mine asta e cea mai bună oportunitate care am descoperit-o și am niște ținte înalte care pe iunie am dublat ținta de pe mai. Atunci ce să vă zic? Dacă eu pe mai am văzut deja niște rezultate foarte bune și pe iunie caut să dublez, înseamnă că văd un potențial aici și îmi dau seama că ca să-mi ating țintele trebuie să ajung la cât mai mulți oameni din echipa mea ca și ei să-și dubleze banii. Cel puțin dublat, dacă nu triplat.